ne cunoaștem țara, rustică, plină de enigme și nedescoperită încă. Această emisiune își propune să dezvăluie bogățiile, tezaurul și splendoarea țării noastre prin imagini spectaculoase văzute de la înălțime. Moldova nu are munți falnici și plini de mister, însă peisajele te farmecă prin splendoarea lor. Asemenea priveliști pot fi întâlnite în satul Lalova, din raionul Rezina. Misterios și deosebit, un sat unde a fost păstrat autenticul, Lalova. Acolo unde Nistru are tradiții navale. Acolo unde se fac sarmale cât unghia și, dacă doriți, acolo unde puteți gusta și o proscuță, mai bine zis, o supă din puișor de baltă. Lalova este locul unde turiștii pot vedea bordeie, așa cum se construiau pe timpuri, în pământ, și e locul unde poți încerca senzații tari, plimbându-te pe Nistru cu barca. Foișoare cu fân mirositor ademenesc drumeții la un pui de somn sub cerul liber, așa cum dormeau buneii noștri pe timpuri. Lalova e deosebită și prin oamenii care locuiesc aici și care confecționează tot felul de lucruri tradiționale, spre exemplu covorașe care sunt în vogă acum peste hotare. Această localitate are străjeri ce o reprezintă. E împrejmuită de stânci calcaroase. Cândva erau creste marine, iar acum sunt habitat a unui întreg ecosistem. Turiștii impresionați de aceste locuri susțin că amintirile vor rămâne imprimate în mintea lor multă vreme. Este ca și cum s-ar întoarce înapoi în timp. Exact asta este senzația. Descoperim Lalova așa cum n-a fost văzută vreodată. Această emisiune servește drept ghid pentru turiștii din țară și cei de peste hotare. Și dacă se zice că toate drumurile duc spre Roma, atunci toate traseele țării vor porni din Chișinău, orașul care de fapt este inima Moldovei. Distanța directă din capitală până în satul Lalova, din raionul Rezina, este de 70 km. Cea mai bună idee pentru a ajunge în acest sat este să alegi cunoscutul traseu Chișinău-Soroca. Drumul este european, recent reparat, nu este șerpuit și e o plăcere să călătorești. Calea spre Lalova trece prin Codrii Moldovei, locul perfect pentru un prim popas. După o distanță de aproximativ 12 km, calea deviază de la traseul central spre dreapta și aici drumul este unul bun. În drum spre Lalova mai puteți vizita mănăstirea Cuizdeuca.
La această intersecție cotiți spre dreapta. De aici până la destinație sunt încă 17 km. Dacă vă va rămâne timp ulterior, puteți vizita alte 2 mănăstiri. Până la Lalova, vreo 10 km sunt ușor de parcurs, după care începe un drum de țară, care mai poate lăsa urme de praf în automobil, dar nu vă fie frică, nu e dintre acelea care te înnămolești pe timp de ploaie. Iar aceasta este Lalova, cea nedescoperită încă. Dealul de la marginea comunei deschide un peisaj spre Nistru, care șerpuiește nestingerit pe marginea satului. Din curte de la fiecare sătean, tot priveliștea asta o are spre Nistru. Pur și simplu aici e mai înălțime mai mare, mai altfel se arată. Sergiu Hanganu, care are în proprietate o pensiune agroturistică, spune că în fiecare an adună de aici plante pentru ceaiurile cu care sunt serviți turiștii. Noi strângem în toată primăvara, cum se începe înfloritul florilor, strângem și pe parcursul anului preparăm ceaiuri din ierburi. Cine au gustat, tot timpul numai ceai din ierburi și preferă. Toată frumusețea care îl face, în primul și în primul rând, satul, asta e Nistru. Nistru care curge la vale. Și după vorba veche că nu ți saturi niciodată să te uiți la cum curge apa, cum arde focul, cum lucrează vecinul, e o plăcere să stai pe deal și să privești cum curge Nistru la vale. Stâncile Lalovei cuceresc prin înălțime, dimensiuni și relief. Istoria aici bate pasul pe loc, de aceea stâncile par și mai misterioase. Și cine știe câte povești ascund acestea. De fapt, comuna Lalova întrunește alte 3 localități. În comuna Lalova, între satul Stodolna, biserica care o vedeți, acum ne aflăm în satul Nistreni, cu părere de rău locuitori nu mai are, dar au rămas numai casele pustii. Și Țipăva tot în comuna Lalova intră. În satul Lalova pot fi descoperite niște locuri extrem de neobișnuite, de aceea este de neînțeles din ce motiv această localitate nu era promovată în trecut de către autorități. E greu de spus. A fost un timp când istoria, mai ales cea națională, era trecută, spun așa, pe planul 2. Era neglijată. Și, în genere, chiar scriitorii care încercau ca să adreseze trecutul istoric erau criticați, persecutați și așa mai departe. Aceeași poveste era și cu istoria. Dar noi se proslăvea ceea ce era legăturile moldo-ruso-ucraineni, adică era partidul, construcția socialismului. Cei din Lalova sunt mândre de faptul că s-au născut anume aici. E un sat ca și toate celelalte, dar e un sat al nostru și e un sat frumos, cred eu, cel mai frumos. Pentru că dacă nu-ți iubești casa, nu-ți iubești baștina, atunci nu poți să lauzi. Cu părere de rău, la ultimul timp noi mai mult criticăm casa noastră și lăudăm casa vecinului. Turiștii de peste hotare care au vizitat aceste locuri preferă să revină. Se exprimă că n-am răbdare să ajung mai repede la voi în raiul vostru. Dați seama cum gândesc străinii despre pământurile noastre. Toți rămân încântați de produs. Și nu numai, de natură. Gazda povestește din care țări anume au venit oaspeții care le-au trecut până acum pragul pensiunii. Toată Europa, din țări îndepărtate și din Africa am avut, și din Australia, și din Japonia, și din Statele Unite.
Lalova, denumirea satului, sugerează un nume de floare, lalele. Denumirea satului provine de la prea frumoasa Lala, una din descălicătoarele acestui meleag, care cândva, pe vremuri, deci împreună cu părinții, fiindcă era o tradiție pe timpul primilor domnitori, Alexandru cel Bun, Ștefan cel Mare, ostașii care se vențeau în luptă primeau titlul de vitej și erau înzestați cu pământ în regiunile de graniță ale Moldovei. Și iată, împreună cu părinții a venit încoace, vestea despre frumusețea ei a ajuns până la urechile sultanului turc. El a trimis deci, un detașament de ostași ca să o aducă, ca să fie una din soțiile sale, deci în harem. Ostașii turci au venit, au găsit-o, au luat-o, au îmbarcat-o pe corabie și au pornit pe Nistru la vale. Însă Lala, nedorind ca să se dispartă de oamenii dragi, de locurile natale, să-și petreacă restul vieții printre străini, s-a aruncat în apele învolburate ale Nistrului, preferând să moară decât să se dispartă de locurile natale, de oamenii dragi și așa mai departe. Și de la numele Lale provine denumirea satului Lalova. Unele cronici mai vechi editate la Tel Aviv atestă că în această localitate, acum mai mult de un secol, veneau să se odihnească locuitorii de prin părțile Orheiului. Pentru a se scalda, pentru a face o plimbare cu barca, pentru a admira locurile foarte pitorești. Și astăzi turiștii pot face o plimbare cu trăsura sau barca și doar în câteva minute pot ajunge și la Țipova. Așezarea neatinsă îi face pe turiști să aleagă Moldova și anume Lalova. Este exact așa cum trebuie să fie, exact așa cum a rămas. Deci ceea ce văd aici nu mai văd în alte părți. Evident că le place foarte mult, este ca și cum s-ar întoarce înapoi în timp. Mi smo tukaj šele 2 dni in nam je v bistvu vse všeč, ker spoznavamo novo in nismo poznali teh krajev, smo si vse nekako drugače predstavljali in ne bi mogla reči, da mi kaj ni všeč. Mogoče malo zgodovinsko, kot je bilo tudi pri nas v Sloveniji in v Jugoslaviji pred 50 leti. Tako smo si mi še predstavljali, da je približno tukaj. Noi îl pregătim pentru pâine. Amul l-am tras pe vatră ca să se încălzească vatra și după aceea facem pâine gustoasă să primește. Ea și plăcinte facem tot în cuptor le dăm.
Și ca să te convingi că aici timpul s-a oprit pe loc, aflați ce fel de drojdie obișnuiesc să folosească localnicii. Cu drojdie de casă o facem, o plămădim, o frământăm. Aveți drojdie de casă? Da, facem din poamă. Secretul e ascuns în botcale din tescovină. Așa făceau pe timpuri pâine bunicile și străbunicile noastre, iar astfel se fac aici plăcintele. Plăcinta o facem tot un pic așa mai deosebită. Învârtita și sărmăluțele de asemenea se gătesc altfel decât în alte localități din țară, iar forma găluștelor care sunt cât unghia se zice că ar fi apărut drept urmare a concurenței dintre gospodinele din satele Lalova și Sodolna. Avem sărmăluțele care se deosebesc. Acum, cândva erau, dacă hramurile sunt diferite, satul Lalova făcea sarmale și Sodolna tot făceau sarmale. Trebuia gospodinile prin ceva să deosebească una de alta. Și atunci era o întrecere așa, care mai mărunte le face, care s-a ajuns până la aceea că se fac așa ca vârful în cap 5 într-o vârculiță. Pensiunea mai are și un foișor plin de iarbă uscată și mirositoare. Aici, la hanul nostru, aș vrea să vă prezint și un dormitor mai neobișnuit, care este un foișor cu iarbă proaspătă. Fânul se schimbă în fiecare primăvară. Miros de corovatnic, măslin, mentă, mușețel, toate ierburile care le avem mai mirositoare, ne stăruim să le agățăm, să le îmbinăm cu mirosul de iarbă. Este și un loc așa puțin mai ieftin, este mai ieftin. Un cap cam au dormit și 9 persoane. E clar că pentru 2 este locul cel mai potrivit. Aer curat, țânțarii nu vin. Țânțarii, nu știu de ce, se vede că suntem de mirosurile astea de iarbă, avem nucari împrejur și țânțarii aici deloc nu vin. Chiar și dacă e prea astea, aprindem o lumină, ei pleacă toți încolo. Venind la Lalova, musafirii neapărat sunt invitați în beci. Tot și se vede aici, asta a apărut datorită concurenței între mine și soții. Pentru că tot oaspeții când vin și gustă din bucate, spun, vai, ce-s gustoasă, și eu stau și ascult și stau în umbră, că tot și fac eu, nu se mai vede chiar tot, absolut. Și atunci am început să experimentez cu băuturile, cu maceratele. Și când coborâm în beci, toți oaspeții sunt ai mei. Vinul alb și roșu sunt preparate după rețete speciale, de altfel ca și maceratele din plante și fructe. Macerat din 2013, floare de soc. Floarea de soc ajută la multe. Jumătate din lichiururile care sunt aici sunt și pentru sănătate, pentru că este măceșul, care vitamina C, este nuca, este porumbrica, este afinele, gutuile. Păpădia mai proaspătă pusă este așa, am încă niște flori strânse în poda astea care le las o leacă să dezvânte, să nu le se usuci șapă să le pun la măcerat. Putem să luăm la o margină, e de zămos, de persici, de cais, de gutui, de miere domnești, de vișină, de prune curcuduș roșu, curcuduș alb. În beci se păstrează macerate din pepene galben, vișină.
Acestea au în componența lor miere de albin și alcool obținut din tescovine de vin. E o tehnologie aparte, deoarece tescovina este obținută din struguri din soi roșii și albe. Astfel, în dependență de proveniența alcoolului, acesta este folosit diferit pentru plante și fructe. Alcoolul îl trag de la tescovină neagră parte, de la alba parte, alt gust are. Am din cireș, experiment iar făcut, este foarte gustos. Când deschizi borcanul, trebuie să-l deschid. Prește o aromă. Apoi Sergiu Hanganu demonstrează și un divin de casă. Am din 2009 făcut în butoi de stejar. Iată așa ar arăta divinul nostru de casă este. Acest sat este deosebit și prin oamenii lui. Bună oară Maria Negrean, care are 82 de ani și astăzi mai împlătește covorașe din haine vechi, care cică sunt în vogă acum peste hotare. Dumnea ei a împletit multe și pentru agropensiunea din localitate. Dânsa demonstrează cum sunt confecționate acestea și cu ce unealtă le împletește. Așa m-a făcut din o coadă de furculiță. Mi-a făcut singură. Bătrâna este plină de umor. Iată, așa, pornești. Încerci flori și cu încerci să faci o treacă. Le confecționează de mult. De când am îmbătrânit de pușa. Încerci flori și odată mă vine pe cap, hai, mă apucă de făcut așa. Uimește faptul și din ce material sunt împletite covorașele. Hainele ești care ne dai. Da. Care nu se mai poate. Da, da ești. Care le tăiem cu fațele așa, după cum îmi trebuie. În ciuda faptului că aceste locuri sunt extrem de pitorești, oamenii din partea locului oricum pleacă din sat, în căutarea unei vieți mai bune. Iată casa mea, vecinul, după asta urmează 5 case pustii, după care încep din nou. Și din cele care sunt populate aici, undeva jumătate sunt pensionate. Datele statistice în ce privește numărul populației din comuna Lalova nu sunt dintre cele mai optimiste, din păcate. La noi, comuna Lalova, deci satul Lalova, satul Țăpova, deci în Țăpova sunt undeva 300 de locuitori, în Lalova circa 1200. Comuna Lalova mai are o parte necunoscută, Nistrenii. Anume de aici se deschide priveliștea atât de pitorească a comunei, dar astăzi satul a ajuns să nu mai fie locuit de nimeni. Deci ați vreo 20 de case. Satul a apărut ca urmare a reversării Nistrului, când s-a construit hidrocentrala de la Dubasari. Satul care a fost pe vale și a venit apa, o parte din săteni s-au făcut casă sus pe deal. Se numește satul Nistreni, dar la noi mai spune și la Coreea. Toți au plecat, mai mult nu au mai vrut să locuiască, cei tineri nu au vrut să locuiască aici, cei bătrâni au decedat. Mai rămăsese câțiva oameni și au coborât în sat la copii și au rămas numai casele pustii. Dar e un loc extraordinar aici. Lalova este localitatea care merită explorată de cei pasionați de alpinism. Aici pot fi escaladate stâncile așa cum o face Sergiu Hanganu. Amintește prin acțiunile sale de haiducii de pe timpuri.
Întors, el ne arată această buturugă despre care afirmă că l-a ajutat mult. Am găsit o uscătură și cred că am să-i găsim și un loc unde să o folosim, deoarece e veche, uscată și e destul de interesant. Plus la asta că m-a ajutat să ies din râpă, că mi-a fost de ajutor. Ca să știți, un băț e greu, chiar el e greu, dar totodată ține și ca protecție. Dacă te duci la vale, îl pui și te oprești în niște tufari. Asemenea buturugi au fost utilizate și la construcția acestui podișor, care duce spre căsuța mirelui și miresei, dar și spre cea a nașilor de la pensiune, unde aceștia se pot odihni după nuntă. Acestea sunt construite după modelul bordeilor de altă dată, adică în pământ. Gazda spune că e atât de sănătos somnul aici, încât oaspeții dorm cu vreo câteva ore mai mult ca de obicei. Dar să le luăm pe rând. De ce merită să veniți sau să aduceți încoace oaspeți de peste hotare? E natura frumoasă, e liniște, nu se aud zgomot de mașini, de uzine, de mirosuri. Este un sat ecologic curat, avem fântâni, tot curate cu apă foarte bună, gustoasă. Pensiunea, care se numește Hanul lui Hanganu, este vizitată de majoritatea oaspeților localității. Lalova este un sat, așa, un ultimul sat pe malul Nistrului, mai departe nu este drum, adică suntem în buzunar. Suntem, eu știu, poate suntem specifici în felul nostru cu bucatele care le pregătim, cu locurile care le avem pitorești. Turiștilor le sunt propuse tot felul de ocupații și distracții. Plimbări prin sat, plimbări cu barca pe Nistru, cu trăsura. Încercăm să scoatem lumea, să-i ducem și la prășit. Îl propunem și în gospodării unde sunt păsări, unde sunt vite, să mulgă o vacă sau să vadă cum e viața la sat. Toți care vin spun că e un colțișor de rai. Meleagurile întinse între Prut și Nistru sunt împânzite de locuri pitorești, unul din ele fiind Lalova. Altele urmează a fi descoperite.